În extremitatea nord-estică a Câmpiei de Vest, pe câmpia Someșului și malul drept al râului cu același nume, în orașul ctitorit pe vremea regelui Ștefan și începând din secolul al XX-lea aparținând de România, se înalță cea mai memorabilă dintre cele 9 biserici romano-catolice ale orașului, Catedrala Romano-Catolică din Satul Mare. Când, în 1804, împăratul Francisc al II-lea a decis să divizeze vasta dieceză de Eger în mai multe filiale, apoi cu binecuvântarea papei Pius al VII-lea să întemeieze dieceza de Satul Mare, exista deja aici o biserică parohială aproape pe locul celei de astăzi. Deoarece interiorul bisericii s-a dovedit a fi mic, episcopul Fischer Istvan a decis extinderea bisericii construite cu un turn. Primele proiecte de reconstruire au fost făcute de Bithauser Josef din Würzburg, arhitectul conților Caroi. Lucrarea începută a fost finalizată de episcopul de județ Klobușițchi Peter. În acea perioadă sunt finalizate cele 2 sacristii și cripta episcopală. El a realizat scaunele canonice ale catedralei, băncile seminariștilor din altar și amvonul. Această biserică a fost transformată de Han János în așa fel încât episcopia să dispună de o catedrală demnă de statutul său. Planurile de transformare au fost pregătite de Hild Josef, un arhitect de renume european. Nava bisericii a fost extinsă cu o cupolă circulară și cele 2 nave laterale. A fost demolat turnul vechi al bisericii și s-au construit cele 2 turnuri noi, respectiv holul proiectat pe 6 stâlpi uriași de piatră de la intrarea dintre cele 2 turnuri. În anul 1834, ca urmare a unui cutremur, zidurile bisericii s-au crăpat în mai multe locuri, clădirea devenind periculoasă. Biserica a fost închisă, iar lucrările de reparație au durat 3 ani. Catedrala renovată a fost sfințită de episcopul Han János pe data de 20 august 1837. Ca urmare a unei furtuni, în anul 1852, statuia Mântuitorului a căzut de pe frontispiciul bisericii. În prezent, se găsește în partea de nord-est a acesteia. Catedrala este și azi o prezență emblematică a centrului orașului, caracterul său dominant dobândit în secolul al XIX-lea fiind de necontestat. Proporțiile, sculpturile și ornamentele sale au fost considerate unice nu numai în Satul Mare, ci în întreaga regiune. Catedrala din Satul Mare este o clădire relativ nouă, mică, modestă în comparație cu marile biserici europene, însă, în contextul local, această realizare, în continuă înfrumusețare, înfăptuită cu mari eforturi, este de o importanță deosebită. Imaginea și valorile sale au darul de a umple fiecare persoană care trăiește aici cu mândrie legitimă. Cele 6 coloane monumentale de la intrare și relieful timpanului, precum și cele 2 clopotnițe îndreptate spre cer, proclamă că aici se întâlnește sacrul cu profanul, umanul cu divinul. Statuile lui Petru și Pavel, cei 2 apostoli din vârful bisericii, veghează cu atenție oamenii urbei, iar statuia lui Hristos din mijloc amintește de faptul că și-a dat viața pentru mântuirea noastră.
în nișele din partea de jos a turnurilor înalte de 40 de metri, care adăpostesc cele 3 clopote, cei 2 sfinți împărați ai noștri, Sfântul Ștefan și Sfântul Ladislau, ne ocrotesc amintindu-ne de rădăcinile noastre. De îndată ce intrăm în catedrală, suntem întâmpinați de un spațiu imens și luminos. Podeaua sclipitoare ne conduce spre sanctuar, unde în spatele altarului din marmură albă, realizat în 1975, se află una dintre mândriile bisericii, altarul principal din marmură de Carrara. Acesta a fost realizat în 1905 la Ljubljana de Toman Felix. Și aici, cei 2 mari apostoli, Petru și Pavel, joacă rolul ocrotitorilor. Din motivele baroce și clasice se remarcă cei 2 îngeri îngenunchiați care se închină în fața lui Hristos în casa împărtășaniei. Ucenicii din Emaus l-au recunoscut pe Hristos cel înviat în momentul când acesta a rupt pâinea. Cu această imagine, ei ne transmit un mesaj despre marea taină ascunsă de ușa aurită a lăcașului, prezența Mântuitorului. De o parte și de alta a altarului principal putem vedea blazoanele episcopilor Mesleini Gyula și Hamianos, iar deasupra acestuia, prin pictura realizată în 1836, Peșchi Iosef a redat într-un mod excepțional imaginea înălțării lui Hristos. Deosebit de frumoase sunt stranele canonice ornate ale altarului realizate din lemn de cireș, al căror caracter este determinat de ornamentele de diferite forme. O piesă de mobilier foarte frumoasă a catedralei este tronul episcopal îmbrăcat în aur. O atenție deosebită trebuie acordată ornamentului său în stil baroc, cu forme de înger și elemente de aur. La intrarea în sanctuar se află 2 altare laterale. În imaginea din stânga, Sfântul Ioan scrie Evanghelia, iar în cea din dreapta, Sfântul Rege Ștefan, întemeietorul de țară, își oferă coroana și țara Marii Doamne a maghiarilor. Pictura cupolei, reprezentându-l pe Iisus la 12 ani, a fost realizată de Raidler János în 1836. Artistul a redat interiorul bogat decorat al bisericii din Ierusalim, în care copilul Iisus poate fi văzut alături de mulțimea formată din preoți și cărturari. Opera artistului din satul mare nu prezintă o întâlnire semnificativă, un dialog creator de valori, ci o schimbare de abordare și un punct de cotitură, în timpul căruia preoții și cărturarii înțelepți, cu adorația ucenicilor entuziaști, așteaptă noile revelații ale lui Isus. Icoana cupolei a fost restaurată de Schweigel Thomas în 1904. Partea de jos a icoanei, care îl reprezintă pe Iisus în compania preoților și cărturarilor, a fost completată cu portretele episcopilor Hamianos și Mesleini Gyula. Sub icoana cupolei, cei 4 evangeliști proclamă vestea fericită.
Cele două nave laterale au două altare impunătoare. Merită să acordăm puțin timp pentru cercetarea decorațiunilor altarelor, la cele două reprezentații dinamice ale îngerilor, precum și la reprezentațiile heruvimilor de pe barele superioare. Deasupra intrărilor în sacristii și în apropierea celor două capele putem vedea picturi care evocă momentele principale ale copilăriei lui Isus. Pe bolta din fața tribunei putem vedea o reprezentare a Fecioarei Maria. Pictura, după cum sugerează inscripția de pe panglica ținută în mâna îngerului, a fost realizată în 1904 pentru a marca 100 de ani de la înființarea diecezei. Capela Maicii Domnului de Lourdes a fost înființată de episcopul Schlauch-Lörinz în spațiul de sub turnul din dreapta. Decorațiunile rafinate, variate și pretențioase ale pereților vor fi cu adevărat apreciate dacă le comparăm cu mult mai sobra capelă Sfântul Anton, realizată în 1961 în spațiul din stânga. De la inaugurarea sa din 2011, mormântul episcopului martir, fericitul Scheffler János, se află în nava dreaptă a bisericii. Atunci a fost creată o încăpere memorială în partea dreaptă a navei principale, unde sunt surprinse momente din viața, luptele, realizările și încercările episcopului. O experiență deosebit de tulburătoare prezintă celula de la capătul sălii proiectată de Sabău Trifu Cristina, care evocă abuzul, reținerea și suferința episcopului în închisoarea de la Jilava. Odată cu renovarea, mormântul lui Ham János, proiectat tot de Sabău Trifu Cristina și soțul ei Lucian, a fost așezat în nava stângă a bisericii. Cele două sacristii ale catedralei și mobilierul acestora au fost realizate în timpul episcopatului lui Klobușițchi-Peter. Deasupra lor a fost realizat câte un oratoriu. În prezent, sacristia din stânga are o colecție de artă ecleziastică care poartă numele episcopului Mesleini Gyula. Interiorul sacristiei din dreapta, folosită și astăzi, a fost proiectat într-un mod exigent, confortabil, demn de rangul bisericii principale. Nici o catedrală nu este doar o clădire obișnuită, ci o mărturie a credinței, dragostei și sacrificiului multor oameni, a declarat preasfințitul Schönberger Jenő, episcop de Satu Mare, la liturghia de binecuvântare a catedralei din 21 august 2021. Suntem cu toții responsabili de a ne asigura că aceste ziduri minunat reînnoite nu sunt doar zidurile unei clădiri istorice emblematice, o clădire care uimește doar hoinarii care trec pe lângă ea, ci rămâne căminul unei comunități vii, a unei națiuni creștine pentru secolele următoare. Renovarea catedralei din Satu Mare între anii 2018 și 2021 a fost justificată în primul rând de umezirea pereților, degradarea acoperișului, respectiv a întregii clădiri.
Pereții nu aveau hidroizolație, astfel încât tencuiala era afectată de igrasie atât în interior cât și în exterior. În același timp, de-a lungul anilor, fațada s-a murdărit. Vechiile plăci galvanizate care formau acoperișul s-au deteriorat și au ruginit în locurile în care au fost detectate scurgeri de apă. În același timp, au apărut și fisuri mai mici sau mai mari în structura pereților. Toate acestea trebuiau reparate. ...26 de tinichigii, 8 dulgheri și 6 alpiniști industriali au lucrat la repararea, fixarea și instalarea celor 2500 de metri pătrați de cupru. Pereții de susținere consolidați cu bare metalice și țesătură din fibră de carbon sunt o dovadă a priceperii și ingeniozității inginerești. Pentru consolidarea statuilor de pe fațadă, punerea în siguranță a balcoanelor turnurilor, redarea fastului original al elementelor de piatră, consolidarea pereților care susțin toate aceste elemente, a fost nevoie de temeinice cunoștințe de specialitate de care au dat dovadă angajații firmelor executante. Finanțarea obținută prin proiectul depus de către Episcopia Romano-Catolică de Satu Mare în cadrul programului operațional regional, precum și roadele muncii a 22 de proiectanți, 7 inspectori tehnici, 30 de constructori și 172 de muncitori, dulgheri, alpiniști industriali și restauratori au redat splendoarea bine meritată a acestei clădiri remarcabile din oraș, pentru ca aceasta să rămână în continuare un simbol al regiunii sătmărene.